Am avut un timp de povești extraordinar. Am și gătit un burger super gustos. Și să îi avem pe toți cazați la noi în casă, asta a fost chiar ceva nou pentru noi. În videoul de azi o să auziți niște povești de viață, cum nu cred că ați mai auzit vreodată. Povești de schimbare radicală. Mie mi-au plăcut foarte tare poveștile, adică m-a ajutat așa, știi, că chiar e foarte grav, să, așa doar să te joci cu ceva mic și pe aia devine așa, știi? Adică droguri. Da. În câteva ore casa noastră o să fie plină și stai până la final ca să înțelegi totul și mai ales să afli când ne putem vedea în țară în luna aprilie, pentru că o să fim prin multe orașe prin țară. Hai să vedem. Ia. Wow! Wow! Carnea a stat la fumat și la temperatură constantă de 120 de grade, la jar și cu afumătură și așa timp de 5 ore și acum ar trebui să mai stea încă cam 4 ore, să zicem, 3 ore, ceva de genul. Abia așteptăm să facem burgerul, pulled pork. Trebuie să ajungă băieții din clipă în clipă. Noi de azi dimineață suntem în casă plin de activitate, facem curat, facem mâncare, facem paturi. Casa am pus-o la punct, fiecare membru din familie s-a implicat. Abia aștept să vină, să avem un timp fain și am un pic emoții. Nu știu la ce să mă aștept, adică e... Observ ceva la tine, Scarlett. Hainele tale seamănă cu ale lui Amza. Ce s-a întâmplat? Păi, te duci la Melissa. Ola! Opa! Deci, și tu ai aceeași îmbrăcăminte. Ce s-a întâmplat, Melissa, astăzi? Ce să fie meci azi? Am pregătit și masa aici, cu pahare, cu tot, cu scaune extra, am pregătit și focul, să facem când se mai răcorește în casă. Am udat și florile peste tot. Florile, plantele, așa le zic eu, flori. Mie îmi place foarte tare să facem curățenii în familie. Simt așa că e o activitate faină și mă bucur să contribuie absolut toată lumea, pentru că atunci când contribuie și copiii și soțul și toată lumea, altfel se păstrează, dragilor. Când contribuim cu toții, ne dăm seama că se muncește mult la curățenie și se păstrează mai mult. Avem și chiflele de burger pregătite, avem și fructe și ronțăiel și din astea. Acolo sus avem paturile pregătite, o să avem și saltele aici, peste tot. Avem și în dormitorul lui Amza pregătite saltele și în dormitorul lui Scarlett și o să vedem noi cum încăpem, dar o să fie așa ca un fel de tabără. Asta e fain. Ăsta e conceptul, tabără. Mulțumim de ajutor! Mi-a fost dor de voi, acum că o să vină eu... O să vrei să pleci? Încă nu, că sunt atâtea rufi, încă mai specială, să vedem. Drăguța bunicuța ne-a ajutat azi toată ziua pe aici cu spălat de cearșafuri, haine de una alta și a zis că vrea să mai stea ca să-și termine treaba. Vă dați seama că noi nu îi cerem ei să ne facă treburile astea, dar se simte foarte bine că ne ajută, știi? Și noi suntem foarte bucuroși cu avem, bineînțeles. Dar măcar cât pot, știi? Știu că foarte mulți vă întrebați unde este Zac și de ce nu mai vine pe la noi, Maria, Grigore, ce fac? Trebuia să ne vedem, dar Amza a avut pojar, pentru că Zac nu este vaccinat și pentru că pojarul este foarte nasol pentru plămâni și Zac are probleme cu plămânii. Am zis că ar trebui să nu ne vedem, pentru că, Doamne ferește, să ia boala asta, dar ținem legătura constant, vorbim și ne este tare dor de ei. Săptămâna viitoare o să mergem la schi în Austria și după ce ne întoarcem de la schi, am planificat să ne vedem împreună pentru o perioadă mai lungă, o săptămână, două, vedem că o să stăm împreună. Așa că o să îl vedeți și pe Zac cât de curând.
Astăzi în casa noastră ajung 12 băieți din cadrul programului de la Teen Challenge Cluj, plus câțiva membri din staff. Teen Challenge este un centru pentru persoane cu adicție, adică oameni care sunt dependenți de păcănele, de droguri, de alcool sau de ce știu alte chestii și care au nevoie de ajutor, vin acolo la centru și o parte din acești băieți vin la noi astăzi. Planul inițial era ca să mă întâlnesc cu băieții și să îi încurajez și să încerc să le fiu un suport în vreun fel, dar ne-am gândit că poate ar fi mult mai bine ca băieții să simtă dragostea familiei noastre și să vină chiar la noi acasă și să avem cumva un fel de tabără de 2 zile, așa, să o numim în felul ăsta. Teen Challenge s-a născut în urmă cu aproximativ 60 de ani. În inima lui David Wilkerson, era un păstor din America și pur și simplu s-a dus în New York și a început să vestească Evanghelia în rândul băieților și a fetelor care aveau probleme de anturaj și de consum de droguri și așa a luat ființă primul centru Teen Challenge din Brooklyn și astăzi avem Teen Challenge în peste 140 de țări. Sunt peste 1200 de centre. La noi practic ajung băieții care au probleme de dependență și pot fi diferite dependențe. Dependență de alcool, de jocuri de noroc, de droguri. Ca să ajungă la noi trebuie să treacă prin un interviu. Și la interviu îi se prezintă exact ce se întâmplă în programul nostru, durata programului care este de 1 an de zile, activitățile pe care le facem și limitele pe care le au băieții în program. Vârsta celor care ajung la noi undeva între 16 și 48-50 de ani cel mult. România a început în urmă cu 20 de ani la București, primul centru de băieți, mai apoi centru de fete la București. În urmă cu 2 ani s-a deschis centrul Teen Challenge de băieți la Cluj. Urmează să se deschidă la Satu Mare. Ne axăm foarte mult pe disciplină. Tot ce se întâmplă ca activități sunt obligatorii și trebuie să fii la timp la fiecare activitate. De dimineața începe cu trezitul la ora 7, activități care cuprind citit, întâlniri de grup, întâlniri 1 la 1, cursuri pe care le avem, care sunt bazate pe principii creștine, consiliere, mentorare, evaluare periodică, dar și activități ce presupune munca. Vrem să clădim în băieți de la noi hărnicia și standardele, dar și alte activități, cum ar fi sportive, de la un fotbal, un antrenament și alte activități care presupune poate ajutorarea altor organizații. Ne autogospodărim, de la curățenie, la mâncare, la reparațiile pe care le facem pentru noi. Periodic mai sunt poate ieșiri, o tabără, vizite în alte orașe, suntem invitați în diverse locuri. Și e o rutină care se respectă întocmai de la 7 cu trezirea, la 10 stingerea, chiar dacă e poate strict la prima vedere, vedem că lucrul ăsta dă rezultate. Și vedem un model care funcționează. Am văzut mii și mii, sute de mii, poate chiar milioane de vieți impactate de către modelul Teen Challenge, atât viețile beneficiarilor, cât familii schimbate, familii în care a renăscut speranța, soții care își așteptau soții să iasă din lanțurile dependenței, mame, tați care erau efectiv disperați din cauza problemelor cu care ei se confruntau ca și familie. Imediat urmează timpul mesei. Noi deja ne-am împrietenit, ne-am discutat, fiecare și-a împărtășit viața, eu pe a mea, ei pe a lor, așa ne cunoaștem și creăm o legătură, asta e foarte fain. Și iar o legătură foarte interesantă se va crea în momentul în care... Exact, în momentul în care vom mânca. Melissa, hai cu mine, tati, să vedem cum este carnea, dacă este gata. Come on. Ia uite cum stau aici toate gecile, toată lumea. Cât de mulți suntem. Da, și pe Ca ce faci? Mai stai puțin și o să pleci? Da, mai stau. Mai stai? Stai. Dorm cu noi în cameră. Doamne, ferește! Cantitatea de mâncare este o chestie foarte fericită pentru mine, știți? Până să pregătim masa pentru 20 de persoane, haideți să auzim puțin o poveste de real succes, de restaurare, cum doar Dumnezeu putea să facă. Hai să-l auzim pe Sebi. Vă salut, numele meu este Sebastian, am vârsta de 23 de ani și am început să consum droguri la vârsta de 14 ani. N-am avut o prevenție, să zic așa, de ceea ce înseamnă consumul de droguri, ce poate să însemne și atunci mi-am luat informația din locuri greșite, cum ar fi, eu știu, muzică sau diferiți influencer care cumva ridică încă în vogă să consum droguri și cât de ok să fumezi, de exemplu, marihuana, că e doar o plantă și cumva sunt multe plusuri din astea pentru a justifica un consum în sine, astfel încât tu să nu-ți asumi că faci o greșeală, ceea ce am făcut și eu. Și fiindcă nu am avut o prevenție
prevenție sigură decât experiența din ziua de astăzi care să spună unde duce consumul de droguri. Am început dintr-o distracție, anturajul. Mi-a plăcut că am intrat într-un anturaj, am fost acceptat, am fost văzut de către ceilalți din jur, mi se părea o chestie cool. Și vă zic un lucru foarte sincer, acum că vorbesc liber de lucrurile astea, nu aș fi continuat să consum droguri dacă nu mi-ar fi plăcut la început. E o distracție, îți dă ceva pe moment. Când vezi distracția aia și vezi că nu ți se întâmplă nimic, crezi că o poți controla. Și după aia vine capcana asta în care eu am zis că o pot controla, o fac ocazional, nu mi se întâmplă nimic, nu află stânga, nu află dreapta de ceea ce fac eu și atunci scap bazma curată, numai că, vezi tu, o ușă o deschide pe alta. M-a dus într-un alt anturaj, ca să ai droguri, trebuie să treții consumul de droguri. Și am început să fur chestii de acasă, să manetez lucruri. Au fost momente în care am furat din magazine, nu am renunțat la liceu, mi-am găsit plăcerea nici de cum acasă cu familia și atunci am încercat să fiu tot pe afară cu persoane și vechi prieteni care astăzi nu mai sunt cu mine. Genul ăla de prieteni cu care stai o seară, te petreci, totul e fain și frumos. Vă spuneți promisiuni pentru că cumva e un miraj consumul ăsta de droguri, îți intră tot felul de filme în cap că te iubezi, ești fratele meu și multe alte chestii, dar nu e nimic autentic acolo, că dimineața de multe ori ne băteam sau ne înjuram că nu mai este, că nu sunt bani și vezi fața asta fals. Eu mi-am găsit refugiu în droguri. În momentul când eram un pic stresat sau depresiv sau anxios cu unele chestii sau probleme la școală, în momente în care m-am umilit din cauza consumului de droguri, eu în loc să mă duc să discut lucrurile astea, să le scot la iveală, eu m-am dus în consumul de droguri și asta au făcut să mă lege în dependență atât de fumat cât și de prafuri. Am consumat și pe injectabile, 7 ani din viața mea am distrus, familia distrusă. Am fost până acolo să văd ce înseamnă libertate. Să locuiești în Olanda, în Amsterdam, unde sunt legale și am încercat și chestia asta. Dar nu m-am împlinit cu absolut nimic, vă spun foarte sincer lucrurile astea și noi ca tineri credem că libertatea înseamnă să nu te tragă mama și tata de omor să te întrebe ce faci, unde te duci, cu cine îți cheltui banii, ce prieteni ai, spune-mi despre viața ta. Lucrurile astea îmi spunea și mie mama și ziceam, te rog, lasă-mă în pace că ești un vechit, tu mă urăști, tu vrei să mă constrângi, tu nu vrei să-mi dai libertate și adevărul e că deciziile mele au fost cele care mi-au luat libertatea. Când ea a încercat să se apropie de mine sau tatăl meu a încercat să vorbească cu mine, eram respingător. Educația pe care am primit-o, educație foarte bună, eu nu am apreciat-o. Nu era o noutate pentru mine dacă mor, pentru că inevitabil se instalează depresia, toată lumea te înlătură. Cumva nimeni nu vrea să aibă de-a face cu astfel de oameni și nu a fost așa la început. A fost o distracție, a fost fain, ne-am petrecut, am mers, am văzut, ne-am plimbat alte țări, am încercat aia, am făcut aia, dar de fiecare dată mai obosiți, mai stresați, mai nervoși, mai goi pe dinăuntru și atunci trebuia să umpli cu ceva golul ăla și golul ăla e un gol de așa mărime încât numai Dumnezeu poate să-l umple. A fost o încercare foarte grea. În momentul de față fac parte din lucrarea Teen Challenge din Cluj. Am aproape 2 ani de zile de când sunt liber de adicții și numai cu ajutorul lui Dumnezeu și mulțumesc lui Dumnezeu. A fost un moment în viața mea în care vă zic foarte sincer, eu credeam că Dumnezeu e acolo și eu aici, e atâta tot, dar în momentul când mă gândeam să-mi pun capăt zilelor și îmi făcea mintea mea planul și îmi spunea că n-am nicio șansă, că nimeni nu mă iubește, a fost un moment de disperare în care am căzut, am plâns în toată nebunia mea și am strigat, Doamne, salvează-mă că nu vreau să mor. Și credincios Dumnezeu că mi-a auzit strigătul, pentru că astăzi sunt un om nou și asta e datorită lui Iisus Hristos. Și de asta a venit El pe lumea asta, ca să ofere viață nouă tuturor celor care îl acceptă. Și astăzi ceea ce fac, cu ajutorul lui Dumnezeu, împreună cu echipa de la Teen Challenge, mergem și vorbim cu alți tineri, avem programe de prevenție în care discutăm ce înseamnă tot adevărul despre droguri, pentru că eu nu cred în generația asta pe care o avem. Cred că e o generație cu tineri cu un potențial imens și merită să cunoască tot adevărul despre droguri. Ia să văd acolo din mijloc. E un pic s-a făcut prea tare. Nu, așa trebuie să fie. Mamă, și eu vreau de șmie. Da, deci Mamă, guys, ce bun! asta e, bun. Poate vouă vi se pare că este prea negru, dar așa este treaba, dragilor. 8 ore a fost gătit și acum o să trebuiască să-l șreduim așa, să vedem ce părere au băieții. Ia uite, cum vi se pare? Uite, vezi? Asta înseamnă pulled pork. În momentul în care se rupe așa fiecare bucățică cu bucățică, vezi? Și ăsta a fost afumat 6 ore și 2 ore l-am pus folie ca să nu se usuce, știi? Carnea, asta e. Avem sos de maioneză, sos barbecue și sos sriracha, este puțin picanțel, așa. Și după aia avem salata de coleslaw, adică salată de varză roșie, albă și morcovi, muștar, miere, maioneză, sare, piper. Bun, și avem acum și pe iubita și pe Amza care se ocupă de chifle. Chiflele le cumpăr de la o bărgărie, dragilor, deci ăsta e secretul, nu le fac eu, dar să faci pâinea bună de burgeri este total alt domeniu. Ce e fain la mâncarea asta e că muncești o oră înainte și după aceea când vin musafirii doar ansamblezi și e fain că e bună,
și multă. Deci avem chifla pe care a prăjit-o Sara, punem carnea afumată, punem salata de varză. Melissa, cum e? Coleslaw sau coleslaw? Coleslaw. Coleslaw, numai că eu îi zic pe românește. Punem țepușul ca să stea împreună. Asta e fain, știi că nu muncești foarte mult și e o mâncare proaspătă și bună și foarte apreciată. Mulțumim pentru părtășia noastră, mulțumim pentru toți că tu ne faci frați și surori împreună. Te rugăm să binecuvântezi mâncarea în numele lui Isus. Amin. Amin. Să ziceți cum a Cum ne place nouă? Ce să mai zicem? Toate parcurile goale, ce cuvinte. topul de pe Sergiu, tu cam greu. Nu ți-a plăcut? Știi, când eram mai mic și primeam câte o banană eu cu fratele meu. O puneai pe dulap. Nu, ca să vă explic așa, stăteam să termin ultimul ca să nu mai fie poftă, știi? Când terminam primul, după mine era poftă, dar ce? Exact. Voiam să zic poftă bună până să termin, dar S-a dus. cred că e prea multă poftă aici. Deja știi, când e prea multă poftă nu mai e bine. Să știți că și eu v-am făcut ceva dulce. Cine așteaptă tiramisu? Ia să Mulțumesc! Da. Deci eu care am zis că nu mai mănânc dulce, am ajuns să mănânc dulce din nou. Deci, Hai să vreți să mănânc o prăjitură. Ce spui? Că e diferit de clasic pe tiramisu. Eu îl fac cu Dragoste. Eu am o rețetă de 17 ani, la care nu renunț. Toate mărturiile cumva parcă sunt construite pe aceeași poveste. Încep frumos, foarte frumos, este o zonă așa de negare în care zici că de fapt n-ai nicio problemă și apoi ajung rău. Dacă unii dintre voi ați avut acces la droguri și le-ați încercat și ziceți că de fapt băieții ăștia vorbesc niște prostii, că ei de fapt au exagerat, n-au avut ei limite, dar tu de fapt poți să deții controlul și că e ok și că poate chiar ar fi mai bine să se legalizeze chiar și iarba, marihuana sau alte chestii. Salutare, sunt Rafa și sunt fost consumator de droguri. Am avut o dependență de 8 ani de zile, dar pe lângă droguri am fost consumator și de alcool și de jocuri de noroc. Am început să consum. Am fost în Timișoara și acolo era un context în care erau două fete și un băiat și la insistența lor, la presiunea anturajului, am consumat și eu. Din curiozitate, am vrut să văd ce se întâmplă și am consumat și mi-a plăcut. La început este o senzație puternică, o senzație de împlinire, de pace, dar există și o parte negativă. Pentru cei care nu consumă, dar și pentru cei care consumă, vreau în primul rând să spun că există speranță și eu sunt rodul speranței și vreau să vă dau speranță. După cum ziceam, există și partea asta faină, dar și partea asta negativă. La început m-am simțit foarte bine, am început să consum tot mai mult și am fost în starea de negare. Consumam din când în când și îmi spuneam, ok, deci nu este chiar așa de rău să consum droguri. Nu o să fac ca ceilalți dependenți, nu o să ajung în șanțuri, ce o să fac, să zic așa mai înțelept. Dar cu timpul tot mai mult m-am adâncit în dependența asta și fără să-mi dau seama am fost prins și agățat. După vreo 2 ani de zile de consum și am vrut să renunț, să zic stop, dar nu am putut. Doar după câteva zile în care am spus că nu mai consum, am început să consum din nou și atunci am realizat că nu mai am control asupra mea și că sunt dependent. De atunci încolo am început să vreau să renunț la dependență, dar nu puteam. Și așa a urmat ani de zile dependența mea. Am plecat în străinătate, am avut un serviciu bun, consumam tot mai multe droguri. Deja partea aia faină și partea aia de distracție a dispărut. Aveam o toleranță tot mai mare la ele și mă simțeam tot mai rău în pielea mea. Nopți nedormite, mâncare tot mai puțină și tot mai nesănătoasă. Încrederea în mine a scăzut foarte mult. Relația cu apropiații era tot mai rece și într-un final am fost dat afară de la muncă. După 8 ani de zile am ajuns într-un centru de reabilitare, prin mult efort și prin multă, să zic așa, transpirație în încercarea mea de a renunța la dependență. Nu am reușit. Așadar am intrat în acest centru și cu ajutorul lui Dumnezeu, bineînțeles, și prin acest program de la Teen Challenge, viața mea s-a schimbat. A fost un proces, nu a venit peste noapte, un proces în care am fost smulți din societate, am stat fără telefon, supus unor reguli mai stricte, dar Dumnezeu a ajutat la schimbarea mea și astăzi sunt un om liber. Astăzi pot să mă bucur de viață, pot să ies afară, pot să joc un fotbal,
mental pot să beau o cafea și fără să mă gândesc la acel joint care în urmă cu câțiva ani era doar o iluzie. Așadar, există speranță pentru cei care consumă, dar și pentru cei care nu consumă. Este ca o prăjitură foarte arătoasă, dar care este otrăvitoare. Ia uite ce flori am primit! Da, eu tot stau și mă gândesc ce-o fi asta. Ia un pic. N-am văzut așa ceva. Foarte frumos. Acum, eu am scris în titlul acestui vlog că am cazat 12 dependenți de droguri la mine acasă. Dar ei de fapt sunt 12 bărbați puternici care au recunoscut că au nevoie de ajutor. Asta este un lucru foarte mare în lupta cu drogurile. Unii sunt mai la început, alții au învins lupta asta. Ideea este că au avut puterea să recunoască și în viața unui dependent cred că asta este cel mai greu lucru de făcut, să recunoști că de fapt ești dependent și că ai nevoie de ajutor. Mare, mare respect pentru voi băieți că ați venit în centru. Consumul de droguri ține doar de trecut, gata, a dispărut. Acum sunt niște bărbați care consumă credință, care consumă valori, principii sănătoase și, ba chiar mai mult, sunt dealeri de speranță. Astăzi o să ne uităm la călătoria creștinului. Deci, băieți, da, Scarlett are o recomandare de film și noi l-am văzut și credem că este foarte, foarte bun și toată lumea trebuie să-l vadă. Îl găsiți pe YouTube, vă las un link în descriere să-l găsiți pe YouTube, numai că nu este subtitrare în limba română. Dacă vreți subtitrare în limba română, căutați-l, scrieți acolo numele și online subtitrat, nu mai este legal, da? Deci chiar dacă intrați pe un film de ăsta de filme piratate, tot este legal să-l vedeți pentru că e gratuit să-l vadă toată lumea și este foarte bun filmul și vi recomandăm. Right you are, faithful pathfinder. Yeet. Well, you can't really blame a man for dreaming, can you? Numele meu este Dan, am 40 de ani, sunt căsătorit, am și 2 copii, 2 băieți, unul de 6 ani, unul de 4 ani. Am început să consum undeva pe la vârsta de 20 de ani. Am ajuns să fiu dependent de heroină. La noi în bloc s-a mutat un băiat care era consumator. Prin intermediul lui am fost introdus în lumea asta a consumului de droguri. Curiozitatea m-a împins. La început, drogul, heroina a venit în viața mea ca un prieten bun. Prietenul ăsta bun parcă mi-a dat tot ceea ce căutam până în momentul ăla. Mă simțeam bine, parcă toate problemele aveau o rezolvare. La început am avut doar o stare de bine. Asta m-a împins să cred că oamenii care spuneau că drogurile sunt rele, că îți distrug viața, că e dezastru, am crezut că o să experimentez doar partea asta plăcută și practic o să am situația sub control. Însă lucrurile n-aveau să fie deloc așa. Drogul, când pune stăpânire pe tine, la un moment dat există switch-ul ăsta, când drogul preia controlul vieții tale, practic preia volanul și începe el să conducă. După o perioadă lungă de consum, am oprit odată într-o zi și nu mi-am luat doza de care aveam nevoie și în momentul ăla am intrat în sevraj. Și atunci a fost momentul în care am realizat că sunt dependent la fel ca ceilalți. Și din momentul ăla a fost un drum care a mers așa, în jos cu viteza luminii și am început să pierd. Am pierdut relația cu familie, prietenii, cariera, pentru că la vremea respectivă lucram într-un sistem militar. Ușor, ușor am pierdut absolut totul până în punctul în care am ajuns să trăiesc efectiv pe străzi. Am trecut prin multe experiențe, de 2 ori era să mor datorită unor supradoze, am fost la un pas de mai multe ori să intru la închisoare. Am ajuns în punctul în care să mă satur de mine, de viața mea, de stilul de viață care îl aveam, de tot ceea ce făceam. M-am hotărât să fac ceva cu privire la lucrul ăsta. Dumnezeu a făcut că am găsit un loc, un centru de reabilitare. Aveam un program de 1 an de zile și ăla a fost locul prin care am reușit să scap de dependență. Pe lângă faptul că am reușit să scap de dependență, cu ajutorul programului de acolo am devenit o persoană nouă. Din profilul dependentului, un mincinos, manipulator, aveam o mentalitate de victimă, o viață care era haos și în jurul meu și în gândirea mea și în toate. Acum, caracteristicile astea, toate lucrurile astea care mă caracterizau ca și dependent, în programul de acolo am reușit să le înlocuiesc cu lucruri bune. De asta și după ce am terminat programul, am rămas în continuare implicat și pentru câțiva ani de zile am lucrat și eu în locul ăla, încercând la rândul meu să ajut pe alții. Ce îmi doresc de la video ăsta este ca cei care au gustat drogurile, care știu ce înseamnă asta și deocamdată se află doar în prima fază de plăcere, de extaz, de așa. Ce-mi doresc este să realizeze că de fapt drogurile nu fac altceva decât să îți amorțească mintea,
să te ducă ușor, ușor către niște emoții distruse și să ajungi mai devreme sau mai târziu să îți pierzi totul. Drogurile nu fac altceva decât să te îmbete pentru puțină vreme, să te facă să ascunzi niște probleme pe care cu adevărat trebuie să le rezolvi și pe care drogurile nu ți le pot rezolva. A doua zi, când te trezești, problemele sunt tot acolo, ba chiar mai multe. Na, băieți, acum e momentul momentului, fiecare unde o să doarmă. Da? Trebuie să vedem cum ne adaptăm. Avem 2 într-o cameră acolo, 3 deasupra, mai avem 4 în dormitor acolo la Amza, restul pe aici, sau chiar 5 puteți acolo, vedem. Hai, vedem cum ne adaptăm la dormit, o să fie tabără. Aici liniștit ar putea să fie 2, aici încă 2. Bă, sigur vă descurcați. Bă, eu zic că îi faci o trântă. Da, mă descurc. Da. Bă, e sigur? Sigur, sigur. Vezi, nu vreau să-mi faci titlul de vlog. A căzut în cap la familia Mate și acasă. Doamne ferește. Da, noapte bună. Noapte bună. Noapte bună. Iubi, hai că au încăput. Băieții, ia uite, Sebi cu Biblia în mână. Bravo. Vă răsfoiam? Da. Noapte bună. Noapte bună. Noapte bună. Dragii mei băieți de la Teen Challenge Cluj, vă mulțumesc din suflet că v-ați luat un weekend și ați călcat pragul casei noastre. Ne-am simțit extraordinar. Vă iubim din toată inima. Salutări și celor de la București, și pe voi vă iubim din toată inima. Și stăm aproape și da, suntem foarte bucuroși că vă cunoaștem. Merge jocul? Merge. Cine pierde câștigă? Tu ești Costel. La locul 2, sunt mulțumit. Pizza caldă sau rece? Cine cum vrea? Caldă. Caldă? Hai să mâncăm pizza. Vorbeam la începutul videoului că ne putem întâlni personal. Vreau să vă povestesc despre campania Fără Bariere. Fără Bariere este un paradox. Când te droghezi, ai impresia că ești liber și că viața este înainte și nu-ți stă nimic în cale, dar de fapt te trezești mai târziu înșelat, după cum ați văzut tot video și toate mărturile de până acum. Bun, campania Fără Bariere este inițiată de Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. Eu sunt implicat în această campanie și parte din campanie, pe lângă platforma pe care o avem aproape pregătită și o să fie gata de 1 aprilie, fărăbariere.ro, avem un turneu prin țară, să-l numim O Caravană, prin care vrem să aducem în atenția tinerilor tot adevărul despre droguri. Ideea este că în unele orașe o să vin și eu și dacă mă urmăriți pe Instagram o să anunț acolo în orașele în care voi fi prezent, o să mă însoțească și Sara, în unele, cred că la toate, și o să ne putem întâlni și live, pentru că mulți ne întrebați când ne putem întâlni. Iată că ne putem întâlni și nu doar așa pur și simplu, să facem o poză, și ci ne putem întâlni cu un scop, informare. Avem nevoie și de tine, mesajul ăsta trebuie dat mai departe. Fiecare dintre noi putem fi un ambasador în acest război împotriva consumului de droguri, a acestei decepții înșelătoare. Nu mai zic nimic, o să ne auzim pe acest subiect și în alte videouri în viitor. Rămâneți la curent, pa, pa!